Pentru că iubesc baclavaua cu fistic, vreau să vă arăt cum o puteți transforma într-un desert festiv, foarte potrivit pentru orice ocazie. Tortul baklava combină gustul baclavalei cu frișca naturală proaspăt bătută, iar rezultatul este minunat. Ca ingrediente vom avea nevoie de 200 de grame de zahăr, 200 de ml de apă, 2 linguri de apă de flori de portocal, 120 de grame de unt topit și răcit, 150 de grame de fistic, 50 de grame de zahăr vanilat, 750 de ml de frișcă neîndulcită la Dorna cu 35% grăsime și 2 pachete de foi de plăcintă. Pentru început va trebui să fac un sirop din cantități egale de zahăr și apă. Avem nevoie de un sirop gros care să lege bine baclavaua. Voi începe cu apa, pe care o pun într-o cratiță. Peste apă voi pune zahărul. Iar opțional mai puteți pune puțină zeamă de lămâie, însă mie nu-mi place să o folosesc la baclava. Voi aștepta ca zahărul să se dizolve și voi fierbe siropul pentru aproximativ 5 minute. Siropul a fiert, așa că îl pot lua de pe foc și îl voi lăsa să se răcească până când voi avea nevoie de el. În continuare, va trebui să tai foile de plăcintă în așa fel încât să aibă diametrul tăvii în care voi coace baclavaua. Pentru asta, am întins aici foile de plăcintă, am luat inelul tăvii în care voi coace baclavaua, inelul meu are diametrul de 28 de cm, îl pun peste foi și cu un cuțit ascuțit voi tăia foarte ușor foile. După ce am tăiat de jur împrejurul inelului, îl pot da la o parte și voi înlătura aluatul în exces. Dacă mai este nevoie, mai tai din nou ușor cu cuțitul pentru a desprinde bine foile. Nu voi arunca foile în exces, ci le voi pune la congelator pentru că urmează să vă arăt o rețetă în care puteți folosi toate aceste resturi. După ce am terminat cu aceste foi, voi proceda în același fel și cu celălalt pachet de foi rămase. În tava în care voi coace baclavaua, am pus jumătate din foi, adică foile de la un pachet de foi de plăcintă. Nu le voi unge acum cu unt pentru că voi pune untul la final și oricum se va răspândi peste tot. Peste foi voi pune fisticul, iar peste fistic voi pune restul de foi. Tot timpul trebuie să le țineți acoperite pentru că foile de plăcintă se usucă foarte repede. Pentru a asambla mai ușor baclavaua, am pus inelul tăvii, însă pentru a o tăia va trebui să-l scoatem. Voi tăia baclavaua ca pe pizza în 8 triunghiuri. Odată tăiată baclavaua, pot pune înapoi inelul tăvii. După ce am tăiat baclavaua, va trebui ca deasupra să adaug untul. Eu am aici unt topit și răcit. Este un unt pe care l-am topit ceva mai mult, l-am lăsat să se caramelizeze ușor, ca să obțin un fel de beurre noazet sau de unt cu gust de nucă. Îl voi pune peste toată baclavaua, astfel încât să intre peste tot. Voi pune acum tava în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20 de minute sau până când baclavaua se va rumeni frumos deasupra. Peste baclavaua fierbinte, proaspăt scoasă din cuptor, voi pune siropul care este la temperatura camerei. Și o voi lăsa să stea pentru cel puțin 2 ore. Când siropul s-a răcit în totalitate, mă pot ocupa de frișcă, așa că va trebui să bat frișca la Dorna. Aceasta este o frișcă naturală, neîndulcită, o rețetă nouă cu 35% grăsime. Această frișcă are un gust minunat de lapte, se bate foarte bine și o puteți folosi la orice, ca ingredient sau ca topping. Foarte important atunci când bateți frișca naturală este să o lăsați la rece pentru cel puțin 12 ore sau chiar mai bine 24. Dacă frișca nu este rece, nu se va bate cum trebuie. La fel de important este să agităm foarte bine cutia. Am pus în bol aproximativ 750 de ml de frișcă și o voi îndulci cu o cantitate minimă de zahăr. Pentru că baclavaua este foarte dulce, nu avem nevoie de mai mult zahăr.
Pentru o notă ușor orientală voi adăuga puțină apă de trandafiri, însă o puteți înlocui și cu vanilie sau cu esența voastră preferată. Apa de flori de portocal merge la fel de bine. Voi bate acum frișca la viteză maximă pentru aproximativ 10 minute sau până când aceasta va deveni o spumă fermă. Frișca este gata și vreau să vă arăt consistența. Trebuie să fie bine aerată, însă densă și fermă. Exact ca aceasta. În continuare vreau să vă arăt cum putem transforma o simplă baclava într-un tort minunat, cu un singur adaos, o frișcă naturală bine bătută și foarte gustoasă. Voi începe prin a scoate foile de deasupra umpluturii de fistic. Pur și simplu le ridicați pentru că se scot foarte ușor. Pun din nou inelul tăvii, iar peste fistic voi pune frișca bătută. După preferință puteți pune un strat mai înalt sau mai subțire de frișcă. Nivelez frișca. După ce am nivelat frișca, voi pune tava la frigider cât timp mă voi ocupa de decor. Pentru decor voi folosi câteva ingrediente care sunt opționale, deci dacă nu doriți să le folosiți, le puteți omite. Voi începe cu puțină miere, pe care o voi pune peste foile de plăcintă și folosesc mierea pentru că vreau ca decorul să se lipească și să nu cadă de pe foi. Și voi decora cu trandafiri uscați și, bineînțeles, cu fistic. Am scos tava din frigider și deasupra voi pune decorul. Și voi pune tava din nou în frigider pentru cel puțin o oră înainte de a servi desertul. Vreau să mă asigur că frișca este suficient de rece. Dragii mei, acest tort baklava este dovada clară că orice desert este mai bun cu puțină frișcă sau cu mai multă frișcă. Deși în mod obișnuit nu adăugăm frișcă în baklava, vă asigur că această combinație este una minunată. Obținem un tort delicios, foarte potrivit pentru sărbători, dar nu numai, și este foarte ușor de pregătit. Bineînțeles că este și foarte ușor de personalizat și la nevoie vă puteți adăuga esențele voastre preferate sau puteți înlocui fisticul cu nucă sau cu un amestec de alune. La bază avem dulceața baklavalei, apoi un strat de frișcă naturală aerată și foarte gustoasă, iar deasupra foi de plăcintă crocante și delicioase. Totul cu un decor simplu cu miere, fistic și petale de trandafir. Sper din suflet să încercați și voi acest desert cu prima ocazie și să vă bucurați de el împreună cu întreaga familie. Vă asigur că este absolut minunat! La revedere!